Haide, pula mea! Ia, curbă! Hai, copilotul! Ia, că merge spatele, pută-i! Haide, pula mea! La liu, iubic cu pula! Ba, pula, filmează acolo! Bagă, Miha, bagă! Nu mă să mă fac pe YouTube, pula mea! Haide, pula, doar decât să mă mure! Haide, pula mea! Ia! Și n-ai tot acela la bord să filmezi eu cu cât terem. Curbă? Bun! Însă! E lărguță. E lărguță! Numai mână. Aveți cu pula dacă nu știu cum vezi! Nu vrei? E. Uite-l Ponelu. Ponelu Chelu. Go, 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 go! Go, go, go! Asta e speciala? Da. Numărul 3. Numărul 3. Ce mele Subaru ăsta. Acum, sărim. Sărim. Wow! Pula mea să-i fac test drive la